săracica, medinita e pe baia și scolească jagica. Și-o mai bâră micea neanei mamele-n păjală mei, și-o mai bâră în călcaie papală-n străite mei. Nimeni că și-mi da să dară și-o șavă sta la altor, ciujan și câșoc mâncare și trimecea câmpilor. Și te-i pomezine, nici atina ciușă-n bani, își va iue,